Miau. Și bun venit la noul meu vlog și astăzi, cum am vorbit în vlogul de la Notino, am să vă arăt colecția mea extraordinar de mare de haine care le-am achiziționat de pe Vinted, pentru că nu numai că ador faptul să cumpăr de pe Vinted un pic cam mult, dar pe lângă acest fapt mi se pare sunt niște haine cu prețuri accesibile acolo, prețuri care nu le-ai găsit dacă le-ai cumpărat noi și sunt unele de stare foarte bună, cum o să vă arăt aici. Aici o să vă arăt lista mea de comenzi care am reușit să le fac până acum. După cum puteți vedea, este lungă și am să vă arăt câteva, că dacă ar fi să fac un vlog despre toate chestiile pe care le-am de pe Vinted, aș avea un vlog de o oră, dar o să vă arăt în mare parte mai multe haine pe care le-am, o să vă arăt și cum stau pe mine. Țin să menționez înainte de chestia asta este că m-am îngrășat un pic, deci probabil că hainele s-ar putea să arate un pic mai strâmb pe mine, dar nu vă faceți griji, de luni începem din nou Rina, ceea ce înseamnă că o să stăbesc înapoi la kilogramele de mine. Și sper să reușesc să ajung și mai jos. Dar gata cu vorbăria și haideți să vedem primele produse. M-am gândit prima dată să încep cu niște accesorii, pentru că în ultima perioadă, pe lângă faptul că mi-am cumpărat foarte multe chestii ce ține de îmbrăcăminte, mi-am cumpărat și accesorii. Că de ce nu? Și am să încep cu niște cercei tare drăguți și tare adorabili. Uitați cum asta e plină la super jos. Niște cercei tare drăguți care chiar ultima dată i-am cumpărat. Sunt niște cercei cu o pisică ce stă pe o lună. Package-ul, deci vreau să zic că a fost foarte adorabil. Uitați că o să mă apropii un pic să și vedeți. Cam așa arată. Așa. Deci sunt superbi, arată extraordinar, sunt adorabili și mi-au venit cu această hârtie care are tot forma de pisicuță, dacă vă uitați. Și așa arată numai unul singur. Sincer, nu am apucat să probez din cauza faptului că totdeauna în ultima perioadă am fost mereu cu părul desprins, deci degeaba aș fi dat părul, nu s-ar fi văzut. Dar pentru voi o să încerc să-i probez o dată, ca să vedeți ce cute și adorabili sunt. Și nici nu au fost scumpi, dacă nu mă înșel, cred că au fost 10 lei. Cred că cam așa au fost. Uitați ce drăguți sunt! Oh! Ce frumos! Ce frumos arată! Bine, vedeți, dacă mă întorc din cauza că am părul meu negru, nu se vede. Dar pe lateral sunt perfecți. Îi ador și sper odată să mă duc, știți, când mă duc la karaoke și așa, să mă duc așa, să se vadă. Trebuie neapărat să fac asta tot viitoarea. Dar ăștia, cum am spus, ăștia am luat ultima dată și fata care mi-a vândut, pe lângă faptul că mi-a dat acest packaging foarte cute și foarte drăguț, mi-a dat ca un cadouaș acesta care scrie Know what we are, but know not what we may be, de la Hamlet. Așa arată. Și o inimioară care se merge la cheițe. Ce mi s-a părut foarte cute este că îmi place uneori când mai ajung pe Vinted și am chestii în astea, uitați și drăguțe.
drăguț! Îmi plac chestiile astea pentru că de fiecare dată când te duci și îți cumperi ceva de pe Vinted, de fapt când comanzi ceva de pe Vinted, multă lume îți trimite pachetul și aia este, adică într-o pungă înfășurată cu scoci sau te mai miri în ce condiții uneori ajung pachetele, dar pachetul acesta a fost foarte drăguț, tare adorabil și mulțumesc foarte mult fetei acelea pentru că efectiv este witchy și cute în același timp. Dar stați că mai am foarte multe chestii să vă arăt. Haideți să mergem. Dar stați! Știți cum e chestia în momentul în care îți redescoperi un anumit stil sau dorești să adopți un anumit stil, că îți cauți anumite chestii care să bată cu stilul ăla? Well, eu m-am luat frumos acest colieraș. Stați să vedeți și luat un pic mai aproape. Adorabil, așa e? Frumos, drăguț, cu inimioară neagră, cu niște, cum să zic eu, niște aripi de liliac. Foarte drăguț, foarte frumos, arată foarte cute. Dar am zis că trebuie să iau, nu știu, un frate ceva cu poate se simte prost, poate se simte nașpa. Așa că după 2 zile am găsit ăsta. Again, este cam în același format, numai că acesta, după cum puteți vedea, are o inimă de trandafiri și are trandafiri în loc de aripi. Dacă vă uitați, cred că amândouă sunt de pe Shein, că sigur de pe Shein a fost luate, nu neg nimică, dar uitați ce similare sunt. Din cauza faptului că am unii nu o să reușesc să-mi închid, dar vreau să vă arăt cum arată măcar pe mine, deci ceva de genul arată, dacă este, să zicem, închis. Este foarte adorabil, este așa gothic vibes. Și acesta, tot așa, nu pot să-l închid, dar vă arăt așa. Uitați ce cute și adorabile sunt. Cum să nu vă placă așa ceva? Și din cauza faptului că știți, cum am zis, despre stil și despre chestii, am mai luat ceva să se potrivească cel puțin cu inima neagră până reușesc să iau ceva pentru inima roșie. Cercei identici. Sunt efectiv negri. Și n-ai cum să zici că nu se potrivesc. Adică my brother from another mother, adică. Dar ăștia pot să vă arăt cel puțin unul cum arată, pentru că mi este mai ușor să vi pun așa pe orechiuță, dar vorba aia, sunt simpli, sunt cute și nu trebuie să-i porți numai cu acel corier, poți să-i porți cu mai multe chestii. Adică efectiv, acești cercei au devenit, vorba aia, daily basis la mine și mi se par foarte adorabile. Ceva simplu, cute, adorabil. Dar stați, că mai am! Nu am renunțat la capitolul de lanțuri, deci mai am și astea. Am una, după cum se vede, în formă de păianjen, stați că l-am ținut invers. Formă de, nu, am ținut bine, ce mă? Așa, formă de păianjen, e cute, așa, nu-l vezi foarte mult dacă este să-l pui la gât, adică este un pic așa cute, meaningful. Și mai este crucea aceasta, care eu a venit cu colierul acela cu păianjen și cu încă o cruce, dar crucea momentan nu știu unde este, pentru că mi-am luat-o să se potrivească crucea asta cu niște cercei, stai. Cu niște cercei, stați să vi arăt. După cum vedeți și vedea, dacă s-ar focusa, așa. Ăștia le-am cumpărat ăsta ca să se potrivească cu ăstea. Și fac o combinație destul de bună de ăștia. Eu i-am luat din Kik cu 5 lei. Ce să zic, îmi plac chestiile mai ieftine. Altă chestie care de obicei mie îmi place să port la gât și dacă ați vedea din pozele mele sau așa mai departe, ați vedea că îmi plac chokerele. Și am luat acest choker, care este din Datela, foarte frumos, foarte drăguț, dar problema este că acest material mă irită groaznic. Deci dacă eu port acest material, să mă propus să vă arăt, dacă eu port acest material și mi-l pun aici la gât, la un moment dat din fricția care o faci, pentru că vă dați seama, un choker nu poate să fie mereu fix.
îmi face o iritație și mă irită gâtul, deci zici că m-a strangulat cineva. Dar cât de mult mă ador, atât de mult nu pot să port. Și la capitolul de accesorii ce mai avem... Bine, asta e un pic așa în jos. Este un lanț de pantaloni. Așa trebuie să stea pe pantaloni. Are 3 flăcări aici, uitați. În rest este unul simplu. Ce mi se pare foarte ciudat este că eu mi-aș fi imaginat ca să fie așa. În sensul că asta, cuietoarea asta mi se părea mai ok la spate, unde nu se vede, și asta apare un pic mai cute, mai simpleță, nu știu ce. Nu. Se poartă așa. N-arată urât. N-arată urât și una dintre chestiile care m-am cumpărat pe Vinted sunt niște pantaloni cargo, care o să vi arăt, o să pun asta la pantalon să vedeți. Dar mi se pare weird, de ce pune asta când ar fi mai bine așa și mai estetic? Nu că aș fi făcut o modă, pe stil. Dar, momentan, astea sunt ce mi-aduc aminte că am luat de pe Vinted ca și accesorii. Și acum să trecem la haine. Dar o să schimb un pic peisajul din cauza faptului că camera mea efectiv este lipită de perete și voi numai atâta vedeți. Pentru că folosesc ceva mai diferit decât la celelalte videouri, pentru că mi se părea că se văd un pic mai puricate. Și trebuie să fac o distanță foarte mare. Camera mea este efectiv lipită de celălalt perete al camerei și eu nu mai am mult și mă lipesc în asta. Deci așa sta complet lipită de perete. Și ea complet lipită de perete și o vedea până aici. Deci hainele nu mi s-ar vedea, o să fac schimb, o să vă pun în fața geamului și o să stau aproape de dulapuri și sper măcar să mă vedeți până la picioare. Fingers crossed și haideți să vă mutăm! Din păcate, nu merge lentila de portret, pentru că sunt un pic prea departe, dar o să folosesc vechea lentilă, care și e bună până la urmă, aia este. Și o să vă arăt primele produse, care sunt acest top de la Zara, care l-am luat. Este un top simplu, nothing special, dar mi-a plăcut pentru că am început de când am stămit în ultima perioadă să port topuri și acum va trebui iară să slăbesc ca să pot să port, adică nu m-am îngrășat așa de nașpa, dar pentru mine este inconfortabil. Și acești pantaloni cargo, dar chestia este că sunt pantaloni cargo de la Bershka, după cum se poate vedea, dar sunt cargo de lug, nu sunt cargo elastici cum am crezut și asta nu a fost scris în descriere, dar tot sunt buni. Deci haideți să facem o mini ședință de ținute. Acestea sunt primele, cum am spus, topuri și pantaloni de la cargo. Nu sunt cine știe ce, dar am vrut să încerc să fac o fel de combinație cu pantalonii ăștia cargo. Cum am spus, nu sunt prea fericite din cauza că sunt blug, nu sunt mai elastici, cum știu majoritatea cargourilor, dar probabil mai încolo sunt cumpărații. Și topul de la Zara, pentru cât a costat fiecare, ăsta a fost, cred că 10 lei, ăsta a fost, mai știu, 15 lei, ceva de genul. Mi se pare o chestie destul de faină. Și, cum am spus, o să stea diferit în momentul în care o să reușesc și eu să mai slăbesc încă vreo 8 kg, cum eram înainte. Dar vă arăt următoarea piesă care aș dori să vă arăt, care am înțeles că a fost virală la un moment dat pe TikTok. Este această rochiță de la H&M, care am luat-o pentru toamnă. Dar n-am apucat să o probez pentru că sunt căldure de pe lume, deci ar fi și prima dată să văd cum arăt cu ea, pentru că în momentul când am luat-o am făcut yeet în dulap și aia a fost. Deci haideți să vedem cum stă și cu rochița asta. Aceasta este, cum am spus, rochița virală de pe TikTok, așa stă pe mine. Probabil că o să stea un pic mai diferit în momentul în care o să mai stăpesc un pic. E elastică, deci nu este ca și cum n-ar sta bine, dar cred că fiind un pic mai slăbuță o să arate și un pic mai bine. Culoarea asta mi s-a părut interesantă, mai ales pentru toamnă. Mine îmi mergeam așa cu niște cizme așa lungi pe la genunchi maro. Și mi s-a părut foarte cute, mai ales că am văzut la un preț și ăsta destul de avantajos. Numai că nu înțeleg acum de ce Vinted din ultima perioadă te pune să plătești
faptul că ți-o duce la EasyBox și onorariul, adică până la urmă la fiecare chestie pe care o cumperi ajungi să plătești cu 15 lei mai mult, ceea ce înainte nu era, adică înainte plăteai produsul și ai ei. Vinted vezi că nu-i frumos. Nu-i frumos. Dar revenim, pe lângă faptul că ați văzut niște haine negre, niște accesorii mai gotice, acum o să ne ducem numai cu chestii negre. Pentru că eu port foarte mult negru. Pentru că îmi place negru. Așa că următoarea rochiță pe care doresc să vă arăt. Da, rochiță. Do not judge me. Această rochiță pe care o ador, o iubesc, sufletul meu, viața mea, cum doriți să-i spuneți, este de la Bershka. Am reușit să o iau cu 60 de lei și după aceea am stă pe About You cu 150 de lei, cred. Este o rochie de piele extraordinară. Oriunde m-am dus, peste tot am făcut senzație cu rochia asta. O să o iau acum pe mine, dar probabil o să arate un pic mai diferit pentru că o să vă arăt poza. Prima poză care am făcut-o cu ea când aveam 62 de kilograme. Și să vedem acum cum mă încape. Știți, m-am gândit un pic mai bine. Prima dată chiar am vrut să mă îmbracă rochița aia, ca să vedeți. Dar după ce am luat-o pe mine mi-am dat seama că s-ar putea să am niște probleme pentru că reveal aici, așa că v-am lăsat numai niște poze ca să vedeți cum arăt și un video probabil în care m-ați văzut cântând în ea, deci o să rămâneți numai cu aia momentan, dar asta tot o rochiță de piele este, dar este sub alt format. Am susținut for safety purposes. Da, am achiziționat foarte multe rochițe de piele în diferite stiluri de pe Vinted din ultimele luni de... Dar măcar știu că de fiecare dată când mă duc în oraș pot să am o rochie diferită, toate de piele, dar asta este una dintre cele mai adorate de mine, mi se pare cute. Poți să-ți pui și un cămaș deasupra dacă vrei, dar eu de obicei o port așa. Nu port sutienul ăsta, după cum vedeți, în unele zone se vede, dar îmi iau un sutien negru care nu se prea vede. Și asta cu niște bocanci sau cu niște cizme mai înalte dacă e toamnă. Senzație! Senzație și gata de petrecere! Dar acum o să vă arăt o rochiță pe care sigur ați observat-o în vlogul de la dinainte, când am fost la Rammstein. Este rochița care țin să vă menționez. Este o rochiță de la Kjellstar, care am reușit să o iau foarte ieftin. Am reușit să o iau foarte ieftin, cred că am luat cu 60 de lei, dacă nu mă înșel. Rochiță de la Kjellstar, venită cu etichetă cu tot, este superbă și acum o să o vedeți pe mine și încă miroseaua din Pale Legends, care am purtat-o atunci când a fost în Serbia. Dar haideți să vedem cum arăt și cu asta. Deci rochița de piele, care mi-am zis că nu prea pot să o port. Cu rochița asta sunt efectiv preferatele mele. Nu numai din cauza faptului că este de la Kjellstar, pe care brandul și de la Cami, și după aceea am început să mă uit, și după aceea am văzut că am mai negotice și așa mai departe. Dar uitați, ce rochie frumoasă! Ce frumoasă este! Cu detaliile de aici, de la piept, cu cum este prins aici în zona asta, este orice și-ar fi putut dori o fată care poate să se îmbrace în negru. Deci, fetele, chiar dacă costă Kjellstar o grămadă, merită. Și ca să vă spun pentru ce sunt foarte entuziasmată este faptul că ieri seara am văzut, este o fată din România care vinde produse de la Kjellstar, care l-a avut și le vinde. Și aseară am văzut Dis. Și am zis, nu există, trebuie să le iau. I-am făcut o ofertă pentru că erau 115 lei. Și am făcut o ofertă pe care am acceptat-o, am plătit și aștept să văd că mi-l trimite. Deci abia aștept să port ăla, dar nu o să vă pot arăta cum arată pentru că probabil până mâine am și postat vlogul ăsta, dar pe lângă chestia asta este un sutien și nu vreau să-mi iau bani.
Deci nu. I am so sorry. Numai dacă o să vedeți pe Instagram. Dar, acum, hai să vedem ce mai putem să vă arătăm. Uite ce vreau să vă arăt. Sunt niște pantaloni de piele. Vedeți? De la Clockhouse. Îs skinny. Bine, îs pantaloni de imitație de piele, nu sunt chiar pantaloni de piele. Care mi s-a părut îți Dumnezeu pe pământ. Care îi ador foarte mult. Și am să vi arăt ăștia și o hăinuță. Tot de la Bershka, dacă nu mă înșel. Da. Care arată ceva de genul. Zici că e un pic dezbuiat, adică se rupe toate figurile, dar când o să o pe mine o să înțelegeți. Deci arată așa. Dar haideți să vedem. Combinația asta am portat-o de foarte multe ori cât am fost în Imperium la karaoke. De obicei port ori cu bucanci de la Zara, care și pe aia vreau să vi arăt. Dar o să vi arăt mai de aproape, că nu o să vedeți nimic de aici. Dar îmi place topul ăsta, de obicei îl port tot cu un sutien negru, pentru că în caz dacă îmi cade pe o lartă să nu mi se vadă sutienul de culoarea pielii. Iar pantalonii ăștia se spunea că au un defect care nu este vizibil, pentru că este cumva între picioare și practic n-ai cum numai dacă vezi pe cineva subtil face hello. Dar da, ăștia sunt pantaloni care mi-au plăcut foarte mult și am luat cu 10 lei, cred că, și au stat tot așa, tot în 10 lei, dacă nu mă înșel. Oricum, când o să vă arăt aici cât de lungă este toată lista mea. Și următoarea chestie care doresc să vă arăt este tot de piele. Tot o rochiță de piele. Care și aia este adorabilă. Trebuie să vedem. Este această rochiță de piele. Care este de la... nu știu... NLI Trend. Este cu umeri bufați. Este o rochiță de piele, cum am spus. Și mi s-a părut foarte adorabilă. Și, cum am spus, din cauza faptul că am luat-o pe vară, nu știu exact cum îmi stă, pentru că probabil o suport la toamnă. Dar haideți să vedem cum stă și în asta, again, tot piele. Țin să menționez că deja mi-e foarte cald în ea. Pentru că are un fel de căptușală sub. Deci probabil asta numai la toamnă și la iarnă o suport. Pentru că până a reușit Arin să mă închidă, eram deja te rog răbăiță-te că mi cald și vreau să dau cât mai repede jos. Dar da, este drăguță. Acum, după cum puteți vedea aici la umeri, nu stă foarte bine, deși are elastic. Cred că trebuie să vorbesc un pic cu mami, dacă poate să mă ajute cu un elastic un pic mai strâmt, pentru că efectiv îmi pică. Cred că era și așa, dar nu cumva cred și nu cred, pentru că e foarte largă. Dar overall mi se pare foarte drăguță, again, toată de piele și mi se pare că arăt sexy. Bine, un pic cu niște kilograme în plus, dar nici cu kilograme în plus nu pot să zic că arată naș. Așa că următoarea, tot de piele, dar aceasta este o salopetă de piele care este de la Bershka și credeam că are etichetă, dar nu are etichetă. Asta este de la Bershka. Înainte nu puteam să o port pentru că era foarte largă pe mine. Dar acum, cu niște kilograme în plus, s-ar putea să reușim. Haideți și la următoarea salopetă. Tot de piele! Nu știu de voi, dar eu deja încep să mă încălzesc. Nu mai pot, mi-e cald. Văd din cauza că port atâta piele. Dar, din păcate, la cât de mult le iubesc, la cât de mult aștept să vină toamna să pot să le port, că mi-e prea cald în ele. Dar aceasta este salopeta despre care vorbeam. Am plătit și pentru o curea care mi-a venit. Era o curea cu 2 găuri, dar undeva prin dulap pe acolo. Mi s-a părut foarte cute. Cum am spus, când am luat era lăbățată pe mine pentru că 62 de kilograme. Acum stă destul de bine. Deci e destul de bine făcută pentru corpul pe care l-am acum, dar nu o să doresc să rămân la corpul acesta, deci probabil o să mi se răgească iară. Dar nu știu, să văd, să merg la cineva, poate mă strântează, I don't know. Dar după cum v-ați putut da seama,
Am un pic obsesie acum mai nou despre tot ce ține de rochii de piele, pantaloni de piele, haine de piele, topuri de piele. Că why not? Alții colecționează peturi de bere. Sau așa, eu prefer să am haine de piele. So, yeah. Dar am să vă arăt două chestii pe care nu mai pot să le probez și ăla o să fie chiar ultimele chestii pe care o să vi le arăt, pentru că nu mai reușesc să le iau pe mine. Este această rochiță de la Zara. Wow, știu, șoc, minune, nu este neagră, este chiar florală. Rochița asta de la Zara, din păcate, momentan nu pot să iau pe mine și dacă încerc să iau pe mine, mi este destul de strâmt, așa că prefer să nu mă chinui nici pe mine, nici materialul, să încrape degeaba. Dar mi s-a părut foarte drăguță, este M. Dar 62 să fie numai bună, dar momentan acum nu este. Și îmi place materialul, este foarte fin, foarte cute, foarte drăguț. Dar mai așteptăm un pic să o probăm. Și aceeași chestie pe care nu pot să-mi probez acum din cauza faptului că m-am făcut un pic mai măricică, este un top care este semi-transparent, după cum puteți vedea, și are numai cea în zona asta în care scrie I don't care, care îl ador, dar again, trebuie să aștept să mă mai fac un pic mai micuță ca să pot să-l probez. Și mi-am un top pe care neapărat vreau să mi-l arăt. Mă gândesc să o scot din dulap. Nu știu cum a trecut prin cap să uit de acest top pe care îl ador. Again, am dat foarte puțin pe el. Nu știu de la ce firmă este and at this point I don't care. Dar este un top transparent care îl port. O să vă arăt o fotografie. Numai cu sutiel negru de desubt. Este foarte see-through, dar nu știu dacă vedeți. Trebuie să văd dacă bag mâna prin el. Că are forme de pânză de păianjen pe el. Deci este un top superb, îl ador, este cea mai bună achiziție. Una dintre cele mai bune achiziții faine de pe Vinted. Și îl ador, dar acum nu mai stau să vă probez, sincer că mi-e cald, nu mai pot. Nu mai pot, chiar mi-e cald. Dar o să vă mai arăt doar câteva accesorii și gata, că nu mai pot. Nu știu de voi, dar eu încă m-am obosit. Da, continuând, am spus să o să mai am câteva accesorii pe care doresc să vi le arăt și după aceea o să închei vlogul de astăzi. Ce vreau să vă arăt este acești ochelari pe care i-am cumpărat pentru Arin. Nu știu dacă îi vedeți. Arin îmi spune că îi plac foarte mult, dar eu nu înțeleg, sincer, cum poate să se uite prin ei. Pentru că eu mi-i pun și totul e roșu. What the fuck? Îți nici, nu știu, pentru ochii lui ce văd foarte bine cu ei. Eu mă bucur, eu ți-am cumpărat, dar... Adică au fost 10 lei, nu vă gândiți că au fost foarte mulți, dar el poartă forma asta rotundă. Dar pentru mine este groaznic să văd cu ei. La un moment dat i-am luat plecând până la magazin și când m-am întors am zis simt că am devenit chioară. Simt că am devenit ca aia, problemele alea cu vezi numai o culoare sau nu vezi o culoare, eu am început să văd numai roșu. Nu știu cum se descurcă cu ei, dar if he likes them, eu mă bucur. Dar mi-am luat și eu pe aceeași formă. Așa mi-am luat, uitați. Sunt tot aceeași model, pentru că tot așa arătând sunt fel de Ozzy Osbourne. Dar I kinda like them. Nu-mi place, sincer, aici, dacă vedeți, bara asta e foarte ieșită în afară. Nu știu exact pentru ce să vă zic foarte sincer. Dar I kinda like them. Îmi place cum stă și mi se pare foarte cute și adorabil. Și pe ăștia cu protecție, cu o cârpă din aia microfibră să-i ștergi. Am dat tot 10 lei pe ei. Deci a fost destul de scump, mi se pare un preț destul de acceptabil. Și mai am două genți pe care aș dori să vi le arăt. Prima gentă pe care doresc să vă arăt este de la Bershka. Nu știu dacă puteți vedea sigla de aici. Este o gentuță simplă cu un lanț, dar am văzut pe TikTok fete care își puneau, chiar dacă aveau lanțul în față, își puneau din asta, un lanț mai lung sau un material mai lung, ca să fie mai lungă, nu cum o port eu mereu așa. Dar este o geantă care, cum zice și Camila, s-a luat foarte multe atituri și este simplă și este destul de încăpătoare, adică nu vă gândiți că o să merg cu chestii foarte multe când mă duc în oraș, dar să am loc pentru telefon, ruj,
prăbușuri ca să-mi fac o retouch, parfumul și probabil cheia de la casă, e destul de ok. Și mi s-a părut destul de accesibilă și foarte frumos în simplitatea ei și o port, cred că de vreo 6-7 luni. Cred că este geanta aia pe care, bă, mă duc în oraș și geanta asta o iau, mă duc acolo geanta asta o iau, pentru că se potrivește efectiv cu orice. Iar următoarea și ultimul produs pe care o să vi-l arăt. Dacă vă place această serie, o să fac mai multe, pentru că am mult mai multe haine, stați liniștiți, nu este ca și cum am tot acest văzut aici. O să fac și partea a doua, dar puteți să mă lăsați în comentarii dacă sunteți interesați să vedeți și restul hainelor. Iar următoarea și ultimul produs este această gentuță Maronie de la Zara. Este o gentuță, again, simplă, foarte drăguță, pe lângă faptul că are acest lanț mic, mai are și un lanț mare, care pot să-l port pe umăr. Mi se pare o gentuță cute, simplă, pe care de obicei o port cu rochii kaki, cu haine kaki sau cu haine albe, pentru că mi se pare că se potrivește și niciodată nu prea o asortez cu negru. Numai cu kaki, da, dacă vă aduceți aminte din primele mele vloguri, am o rochiță kaki lungă până jos și acum mai am o rochiță tot de pe Vinted, dar probabil o să vă arăt data viitoare când o să mai slăbesc pentru că mi este greu să intru în ea acum. Tot kaki cu care s-a potrivit chestia asta și cam atât rochița și mai am o rochiță de la Bershka, dar este cumpărată din Bershka pentru că era ofertă în care nu este pe Vinted. Deci nu pot să o arăt în acest vlog. Chiar după ce o să termin video ăsta, așa o să mă duc să fac un duș pentru că este o căldură, iar au venit căldurile în Sibiu, din păcate. Și noi aici, în dreapta mea, după cum probabil ați văzut, am un ventilator pe care o să-i dau drumul pentru că nu mai pot, mi este cald, nu mai pot. Și Doamne, abia aștept să vină toamna. Doamne, abia aștept să vină toamna. Nu mai sufăr căldura asta, mi se pare groaznică, nu o sufăr. Aș ieși numai după ora 8-9 seara, dar ce să faci? Că dacă treci numai la 8-9 seara, până ajungi acasă, până nu știu ce, se face 1-2 zi la muncă, fix. Dar nu, asta este. Acesta este vlogul meu de astăzi, mă bucur tare mult că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, vă aștept cu un like și un subscribe ca să vedeți ce mai postez în continuare și dacă doriți să vi se alăturați mica asta familie pe care eu încerc să o formez. Nu știu care să fie tematica vlogului următor, probabil, deși am promis, un tur al apartamentului pe care o să încerc să-l fac, dar momentan nu am puterea și nici tăria și nici disponibilitate din cauza faptului că Alin are un program haotic și nu vreau să-l prind nici la lucru pentru că nu pot vorbi peste el. Și vreau să-l prezint și pe el, să vedeți live cum vorbește și el cu voi și să facem turul casei apartamentului împreună. Dar asta a fost Hăltă Neanus, ne vedem la următorul vlog. Mă bucur tare mult că ați venit, again. Zi ușoară, săptămână ușoară, weekend fain, nu știu exact când o să postez, dar să ce postez repede. Ne revedem la următorul vlog, aveți grijă de voi și nu uitați să vă hidratați pentru că pe căldura asta nu e bine. Bye!